Hai nebunel! Ia uite-l! Hai nebunel! Ia uite-l! Acolo o să fie pericol, că a mușcat zăpada. I-a tras lui Sabo până aici de i-au sărit dinții. 6 secunde a dat lui Sabo. Îi dă lui Sabo bine. Până aici, 6 secunde. Opa! Hai, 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 nu-i nimic! Bă, ești prost. Ia, hai mă! Uai, ce capul meu, ăsta-i porcișeanu, frate.
Așadar, Vali Porcișteanu, Dan Dobre, Bogdan Marișca, Sebastian Nicu, François Delcourt și Dominic Savinioni, o să vă rog să rămâneți încă puțin pe podium. Echipaje din Ungaria. Acum Edwin Keleti și Botond Ciomortani. Sper că am obiective aici la Cluj, tu ai reușit să și câștigi această etapă într-o confruntare a 10 de secundă cu Bogdan Marișca. Ce ți-ai propus pentru acest an? Adevăr, un raliu foarte frumos. Probele speciale de aici ne plac extrem de mult. Ne bucurăm să vedem alături de noi un public numeros. Suntem siguri că vor fi prezenți și la probele speciale. Le mulțumim pentru susținere și ne bucurăm că am revenit în competiție după absența de la Tulcea. Ne gândim la un loc cât mai bun, să plecăm de la Cluj duminică cu, de ce nu, a doua poziție în clasamentul general pe care am pierdut. Succes echipajului Valentin Porcișteanu, Dan Dobre, Mitsubishi Lancer Evo 10 R4, membrii ai tipului BCR Leasing.
vede Porcișteanul în pădure. Mașina, ai văzut ce este o mașină mai lungă, mai grea și practic își trădează chiar și în această evoluție rădăcinile într-un automobil de serie. Locul 2, la clasa 2 roți motrice, Alex Filip Bogdan Iancu.
Rear suspension, all over the place. Valentin, we could see what's happened, the wheel, but the suspension, how far have you driven with that? More than half of the stage. When I was going uphill, I felt something wrong with the steering wheel, and now I look, it's a broken arm. Hope to do something for the super special and then to fix it in the service. Yeah, I'm there. Nu scoate roata, vedeți cum roata. Păi să o punem pe asta. De ce? Stă? Ia, pregătește chindra, nu? Vali, vezi pe pistol. Îl invităm în fața dumneavoastră pe Vali Porcișteanu. Copilotul acestuia este Dan Dobre. Unul dintre cei mai iubiți piloți din România, Vali Porcișteanu. O să-l rugăm să ne spună și el câteva cuvinte. Vali, cum e Aradul? Îți place? Care sunt planurile pentru anul acesta? Bună ziua tuturor! Într-adevăr, Aradul ne-a plăcut de fiecare dată. Avem aici o victorie în 2011 și amintiri plăcute. Probele speciale sunt în formă bună. Cred că ne vom putea concentra în a merge tare și a nu ne gândi la amenajarea mașinii foarte, foarte mult. Sper să începem bine din prima, să nu avem multe probe, să zicem așa, de acomodare. Ritmul de astăzi de la Shakedown a fost bun și cred că vom lua startul bine mâine dimineață. Mulțumim tuturor celor care sunt alături de noi, mulțumim publicului care se strânge an de an alături de noi și ne susține și sperăm să facem un spectacol așa cum am făcut de fiecare dată. Mulțumim, Vali, și baftă! Vali Porcișteanu, Dan Dobre. Locul 3 până la raliul Aradului Atrium Mall în clasamentul general provizoriu. Între cel care a trecut deja pe sub poarta de...
2, 50, stânga 6 pe Cocoașă, scurt hotărât 40, 6 ai, dreapta 5 în 4, nuală minus, turnantă tot hotărât Alex, 5 în 4, nuală minus, turnantă tot hotărât 100, avem 100, stânga 6, 70, alunecă rău, iluzie, dreapta 6, 10, dreapta 4 pe Cocoașă, minus, hotărât, scurt, în stânga 6, 70, plin cu Cocoașă. Stânga 4 plus turnantă în capăt 40, stânga 4 avem plus turnantă 40, dreapta 6 pe Cocoașă fără probleme 50, hai cu gazul, dreapta 6 pe Cocoașă fără probleme 50, diagonală plin pe Cocoașă 50, stânga 6 fără probleme 30 și stânga 6 pe Cocoașă sare 100, vezi că stânga 6 ăsta sare 100 plin, se termină în stânga 6 20, ai stânga 6, 20, pe plin, dreapta 6, scurt cu ai 200, sosire la mijloc, bariere, 10, stânga 4, plus 50, gata, ai stânga 4. Cam optimistă dictarea. Plin turnantă, 100, plin, 40, după sosire, dreapta 6 cu crengile, în stânga 6. Aici ai sosire, gata, dreapta 6 și stânga 6. Avem pană? Nu, din față, de la cineva. A fost ok? Da, da. Foarte solicitantă pentru copilota asta. Păi nu știi, pe invers, era la deal. 6,50 avem. Numărul 6 a făcut panul, 7,26 a făcut. Ăla e Marișca. Dreapta 1, Alex pe denivelări mari. 20, bun, hai. Dreapta 6, scurt în stânga 6. Dreapta 6, scurt în stânga 6, 30, stânga 3, 2 AT crinț. Stânga 3, 2 AT crinț. Ai stânga 5 și stânga 4 plus. În 50, ai stânga 3 daurete. În dreapta 6 pe iarbă. 30. Dreapta 3 plus cu iarbă. În stânga 6. În dreapta 6, 30, stânga 6 pe iarbă sub pom. Merge, pe iarbă sub pom. 30, stânga 6, taie ca Mitocanu. 30, ai dreapta 4, atenție, fix printre bolovani, în stânga 5 turnantă. Fix între bolovani și stânga 5 turnantă. Minus. 20, stânga 6 scurt. Ce faci? Ce faci? Unde suntem? Păi atunci mergi cât vezi, stânga 6 scurt, în dreapta 5 hotărât. 40, dreapta 5 minus fără hotărât. Și stânga 4 turnantă se termină după băți. 3 plus, 4 turnantă se termină după băți, 50. Stânga 6 pe cocoașă. În 40, dreapta 6 la iarbă lat. Iar mai avem servul. Dreapta 6 la iarbă lat, 30, dreapta 3, 2 agață pe ieșire, Alex. Dreapta 3, 2 agață pe ieșire. Pe plin 20. Stânga 6 în crengi, 10, dreapta 6. Și stânga 6, 30, ai timp, stânga 3, 2 lung. Stânga 6 și ai stânga 3, 2 lung. Poți să mergi? Da, da. Și pe plin în dreapta 6 și sosire 40, dreapta 6 cu crengile în stânga 6. Dai blană. Se termină în dreapta 6. Gata. Dreapta 6 în stânga 6. Ești rupt? Stop camera. I wanna ride my bicycle. Asta e Jean, eu uite, deci tu, abia trag de el. Hai de viața noastră. Or putea ăștia să facă ceva. 6,51 și data trecută 6,50. Bine, pe prafuri. 10, dreapta 3 plus după băți, ai dreapta 3 după băți, în stânga 6 și dreapta 6 închide în 5 scurt,
în stânga 4 sport și dreapta 5 în oală, în stânga 3. Hai, hai! Păi ce să hai? Păi du-te repede, că poate rezolv eu ceva.